Salutare, fraților, am revenit cu un nou joc gen. Să-mi pun să fie nebune. Mă bat cu polițaiul. Hai să mă bat. Aoleu, mi-am dat putere. O să fie nebunie, vă zic. Bă. Vedeți? Pentru voi, ce nu fac eu. Episodul ăsta, Caterin, deci merită 5 sau 10 like-uri. Hai să facem și live de 12 ore dacă facem 20. Mai am din armură. Să la mine ia. Fac box cu ăsta. Păi. Dacă îmi pun eu acum e și rândul meu. Am o stea. Bă, să murim dacă tot. Iarăși mă la... Bă, ce aici? Bă, nu mai înțeleg nimic ce. What the fuck? Am și o stea. Casalau! Bă, dă cu racheta! Oprim videoclipul.